Bună seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun un bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Întrebare. Iată-ne din nou, suntem față în față cu dumneavoastră în seara aceasta cu un nou subiect și de asemenea cu un invitat deosebit, un prieten al emisiunii noastre. Ne bucurăm să vă revedem și vă spunem bun venit, domnule Costel Gioancă. Sunteți teolog, filozof și, bineînțeles, cadru didactic la Institutul Teologic Baptist din București. Mulțumim că încă o dată ne-ați răspuns pozitiv la invitația noastră. Mulțumesc mult pentru invitație, Cătălin. De fiecare dată mă bucur să fim împreună și să dezbatem subiectele acestea importante pentru noi toți. Vă provoc să discutăm despre dreptatea versus mila și harul lui Dumnezeu. Trei concepte prezente în Sfânta Scriptură și vom vedea împreună unde și ce vrea Dumnezeu să ne spună cu aceste trei concepte. Concepte care se văd prezente și astăzi în zilele noastre și mai mult în viețile noastre. Așa că aș vrea să vă întreb cum vi se pare tema aceasta în contextul în care trăim și, să spunem așa, din experiența dumneavoastră, dacă v-ați mai întâlnit cu discuțiile acestea sau cu întrebări pe tema aceasta. Întotdeauna, fără îndoială, o discuție despre dreptate, milă, har face parte din țesătura și dinamica relațiilor noastre zilnice, pentru că noi, ca oameni, avem această nevoie de a ni se face dreptate. Dorim să ni se facă dreptate atunci când noi suntem nedreptățiți și am dorit să primim milă și har atunci când noi greșim. Și adevărul este că foarte, foarte des, în fiecare zi, de dimineața până seara, în toate relațiile, întâlnim aceste concepte și oricând este binevenit o astfel de discuție pentru că ne ajută să înțelegem mai bine realitatea în care trăim, lumea în care trăim. Ce este important să înțelegem e faptul că aceste concepte și aceste realități și aceste căutări, această tânjire a noastră, fie după dreptate, fie după milă și har după caz, după cum ne avantajează, această tânjire a noastră, de fapt, ține de ADN-ul nostru uman și spiritual. În sensul că Dumnezeu ne-a creat după chipul și asemănarea Lui și noi n-am fi avut conceptul și dorința după dreptate, după milă, după har, toate lucrurile acestea, dacă ele nu se găseau la modul absolut, la superlativ, într-un mod perfect, într-o ființă perfectă, și aceasta este Dumnezeu. Deci de la El, de fapt, am preluat noi aceste lucruri. Noi acum facem un fel de drum invers, cum există cristologia de jos în sus și de sus în jos. Noi facem acum un fel de discuție despre dreptate, probabil de jos în sus, încercând să plecăm de la realitățile curente spre Dumnezeu. Dar adevărul este că aceste concepte vin de sus în jos. Deci Dumnezeu este drept, milos și plin de har și noi am preluat ceva, sigur, cu multe imperfecțiuni, cu semne de întrebare, dar ele, de fapt, vin din Dumnezeu, aceste concepte și realități. Fiindcă suntem la început și cumva definim terenul pe care urmează să lucrăm mai departe, este important să spun de la început și apoi o să reiau mai târziu această idee și o să o dezvolt un pic, că aceste lucruri nu sunt într-o contradicție una cu cealaltă. Dreptatea, harul și mila sunt într-o perfectă armonie și sunt bune pentru că ele țin de ființa lui Dumnezeu. Deci toate trei sunt atribute ale lui Dumnezeu și vin din natura lui Dumnezeu. Ori în Dumnezeu nu există ceva pozitiv și ceva negativ, ceva bun și ceva rău. Toate sunt foarte bune și toate se împletesc într-un mod perfect. Pot coexista practic. Dumnezeu nu renunță la dreptate. Nu numai că pot, este obligatoriu să coexiste. Dacă într-o secundă, într-o milisecundă, ceva din atributul lui Dumnezeu s-ar suspenda, Dumnezeu n-ar mai fi Dumnezeu. Ar fi o caricatură divină. Deci Dumnezeu trebuie 100% și non-stop să aibă maximal toate atributele sale, fără să se suspende niciunul. Asta a dus la marea dilemă legată și de mântuire, dar să ajungem noi la chestiunea asta. Deci, vreau să amintesc un verset important din Isaia, capitolul 40, versetul 14, spune: cu cine s-a sfătuit el ca să ia învățătură? Cine l-a învățat cărarea dreptății? Deci nimeni, cumva Dumnezeu nu a stat să se inspire de undeva să învețe ce este dreptatea. Nimeni nu l-a învățat cărarea dreptății. El o avea în el însuși. Și apoi, sigur că există doi termeni, tzedek în limba ebraică și dikaiosune în limba greacă, care definesc dreptatea. Iar ambii termeni au de-a face
nu numai cu un sens juridic, au de-a face și cu un sens juridic, ceea ce înțelegem noi prin dreptate, deci cumva o echitate, o corectitudine, dar acești termeni se mai pot traduce și cu neprihănire. Deci la Dumnezeu dreptatea și neprihănirea înseamnă același lucru, adică ține de, și de caracterul lui Dumnezeu, ține de, de voia morală a lui Dumnezeu. Și la Dumnezeu dreptatea se vede în două aspecte sau se exprimă în două aspecte. Pe de o parte, legea lui morală, deci binele și răul au de-a face cu dreptatea lui Dumnezeu și pe de altă parte dreptatea lui Dumnezeu se vede în judecată. Și vreau să dau două versete la fiecare. De exemplu, în Habacuc 1 cu 13 spune: ochii tăi sunt așa de curați că nu pot să vadă răul și nu pot să privești nelegiuirea. Deci dreptatea lui Dumnezeu distinge între bine și rău și ține, cum spuneam, de această lege morală pe care noi o avem. Iar pe de altă parte, în Faptele Apostolilor, capitolul 17 cu 31 spune: pentru că a rânduit o zi în care va judeca lumea după dreptate. Deci, cu alte cuvinte, Dumnezeu pune un diagnostic acum și spune, conform dreptății sale, etalonului său, lucrul acesta e bun, e rău, deci cumva ne ajută să înțelegem. Și pe de altă parte, nu doar că pune un diagnostic, vine și cu un remediu, cu un rezultat. Și în ziua judecății Dumnezeu va judeca întreaga lume, întregul univers, potrivit acestui principiu al dreptății. Deci, practic, dreptatea îl ajută pe Dumnezeu, acest atribut, să guverneze lumea într-un mod corect și conform ființei sale și a voiei sale. Când mergem la milă și la har, sigur că acești doi termeni au o zonă de juxtapunere, așa, deci ei se intersectează și mila și îndurarea ține de binele pe care Dumnezeu îl face oamenilor în general, celor care sunt în nevoie, celor care sunt nepăstuiți, care au poveri, este această milă pe care Dumnezeu o arată, dar harul înseamnă chiar mai mult decât atât și chiar și în Vechiul Testament avem acest concept și o să dau câteva exemple imediat, de la termenul acesta hen și hesed, poate hesed este mai cunoscut ideea de favor, de binecuvântare, de belșug pe care Dumnezeu îl acordă cuiva, da? Deci capătă trecere înaintea lui Dumnezeu. Harul înseamnă nu numai să ai milă de cineva, harul înseamnă să faci un bine unui vrăjmaș al tău. Deci harul, în loc să pedepsească pe vrăjmaș, vine și îl binecuvântează. Milă, îl vezi pe un om necăjit, amărât, într-o situație dificilă, dar nu ți-a făcut poate rost, pe am milă de cutare. Harul înseamnă să vii și să faci exact invers, să nu-l pedepsești pe cel care ar merita pedeapsa, ci să-l binecuvântezi, să-i faci un bine. Practic este o diferență majoră în creștinism cu aspectul acesta al harului. Nu știu dacă în alte religii mai există conceptul acesta de har, pentru că de obicei, inclusiv în legea mozaică, era legea talionului, da? Dinte pentru dinte, ochi pentru ochi, și în alte părți se regăsește lucrul acesta, codul onoarei sau știu, da, un alt fel de a te raporta la cei care ți-au făcut bine sau rău, da? Dar aici, practic, compensează foarte mult, pe lângă faptul că nu-i dai ceea ce merită, vii și cu un plus și dai ceea ce cu siguranță nu se aștepta. Ceea ce nu merită. Deci da, asta este ideea. Dumnezeu prin har oferă oamenilor ceea ce ei nu merită și cu toate astea poate să rămână drept. Și aici este marea dilemă. Asta este, că da, totuși rămâne drept. Da. Da, pentru că așa cum spuneam la început, el nu poate să își suspende dreptatea. Și atunci singura soluție pe care o anticipăm este că atunci când îi dai cuiva ceva ce nu merită, ca Dumnezeu să rămână drept, înseamnă că altcineva ar trebui să preia ceea ce ar merita un păcătos și un vrăjmaș. Și acesta este evident Hristos. Deci Dumnezeu poate să rămână drept doar pentru că Hristos a încasat toate loviturile pe care în baza dreptății lui Dumnezeu ar fi trebuit să le încaseze cei care acum primesc har. Deci harul nu se poate da decât dacă Hristos primește toate aceste loviturile. Deci totuși un preț a existat. Întotdeauna. Pentru că altfel n-ar mai exista dreptatea lui Dumnezeu. Deci dreptatea trebuie să fie întotdeauna satisfăcută. Deci pentru că Dumnezeu ar fi putut foarte ușor zic că din acest moment totul se anulează, nimeni n-a mai păcătuit, se consideră toată lumea din start plină de dreptate. În acel moment era un corupt. Dacă Dumnezeu spunea de acum toate se anulează, Dumnezeu era un corupt pentru că însemna că există în acest univers, a apărut o nouă realitate, anume a păcatului. Deci
Și păcatul ce este? Poate fi definit în multe feluri, dar înseamnă un afront adus la adresa vredniciei lui Dumnezeu, a sfințeniei lui, a maiestății lui. Și dacă Dumnezeu ar fi spus, închid ochii, lasă să treacă așa, prin asta Dumnezeu ar fi spus, da, înseamnă că eu nu sunt așa cum spun că sunt. Nu sunt atât de vrednic pe cât spun că sunt, nu sunt atât de sfânt pe cât spun că sunt, atât de drept, de separat de orice altceva. Deci cumva, dacă Dumnezeu accepta păcatul fără să-l rezolve în vreun fel, el se schimba definiția lui Dumnezeu. Spunea că, de fapt, Dumnezeu este o caricatură. Noi mai acceptăm. De exemplu, când unul ne greșește nouă și putem zice, lasă să treacă așa, lasă că nu mai uităm să treacă. De ce spunem asta? Pentru că noi știm că suntem imperfecți. Și undeva în substrat acolo, în subconștientul nostru, cam și eu am făcut și... Fiecare suntem cu bune, cu rele. Ei, Dumnezeu, dacă ar fi spus așa, era ca și cum Dumnezeu spunea în subconștientul lui, dar nici eu nu sunt chiar așa cum crede lumea că sunt mai puțin Dumnezeu, ceea ce nu se poate, pentru că Dumnezeu este perfect. Și ar fi fost o nedreptate față de generațiile trecute. Mă gândesc ce ar fi zis cei dinaintea lui Noe, de sau contemporanei lui Noe, ce ar fi zis cei din Sodoma și Gomora. Da, atunci... dar sigur, se poate și așa, dar nu se pune problema în felul acesta, pentru că, în primul rând, Dumnezeu, când acționează, în orice fel în acest univers, el acționează în primul rând raportându-se la propria persoană. Să nu uităm că miza majoră în tot ce înseamnă lucrarea, ființa lui Dumnezeu și lucrarea lui, este propria glorie. Deci întregul univers, planul de mântuire, slujirile, darurile Duhului Sfânt, venirea Duhului Sfânt în lume, biserica care există, tot ce există în universul acesta, cum spune Scriptura, din el, prin el și pentru el sunt toate lucrurile. De aceea, când Dumnezeu gândește lucrurile, el în primul rând le gândește ca ele să corespundă ființei sale și gloriei sale. Haideți să facem un pas în trecut și să ne uităm la ceea ce s-a întâmplat în Vechiul Testament. Pentru că tandemul acesta, dreptate, har, se regăsește foarte mult în Noul Testament și, bineînțeles, în special dreptatea, justiția acesta lui Dumnezeu, care uneori a avut niște repercursiuni foarte tragice pentru omenire, se găsește mai mult în, a zice noi, în Vechiul Testament. Și mă gândesc, cum putem să le balansăm, mai ales că, punând dreptatea lui Dumnezeu, să spunem, așa, la o analiză lejeră, am zice că Dumnezeu, de-a lungul Vechiului Testament, a fost drept, a fost dur, n-a ținut cont de nimic, a șters de pe fața pământului omenirea, doar pentru că el era drept. Iar apoi în Noul Testament a lăsat-o mai moale, în sensul că, ca și cum ar fi o altă persoană, n-a mai fost atât de rău, n-a mai, din punctul omenesc de vorbire, da, Dumnezeu nu poate să fie rău, n-a mai fost atât de dur, n-a mai fost foarte aprig în a aplica dreptatea aceasta și a lăsat-o așa mai la înțelegerea noastră, a fost mai îngăduitor, ba mai mult l-a mai dat și pe Fiul lui ca să moară pentru păcatele noastre. Cum vezi tu lucrurile astea? Da, foarte bine venită întrebarea aceasta, pentru că există o concepție greșită, un mit, care a apărut încă din perioada Bisericii Primare și s-a perpetuat până astăzi, cum că ar exista doi Dumnezei, unul în Vechiul Testament care are de-a face cu dreptatea, cu duritatea, cu pedeapsa și așa mai departe, și unul Nou Testament, bun, milos, iertător. Și atunci nu se poate ca să fie vorba despre aceeași persoană, pentru că vedem aceste diferențe foarte mari. Ba chiar a existat o erezie în primele secole numită gnosticism și, conform acestei erezii, se considera exact acest lucru, că Vechiul Testament și creația în sine nu este făcută de Dumnezeul acesta bun și iubitor, Tata, ci este făcută de o divinitate negativă, o emanație din acest Dumnezeu adevărat numită Demiurg. Și acest Demiurg, care este căzut, numai el putea face o lume rea, așa cum este ea și dură cum este ea. Și chiar o altă erezie, de exemplu, Marcion, de unde este marcionismul, a fost printre primii care au încercat un fel de canon al Noului Testament și chiar a rămas proverbială zicerea asta că el a făcut un canon cu briceagul, în sensul că a tăiat din Noul Testament toate referințele la Vechiul Testament și de prin Evanghelii și din epistolele lui Pavel și scotea versetele din Vechiul Testament, că lui nu-i conveneau trimiterele astea la Vechiul Testament,
pentru că, așa cum am spus, fiind influențat de filozofia gnostică, considera că este greșit. În fine, închizând această paranteză, dar de ce am spus asta? Că să înțelegem că și astăzi, când noi vorbim, sunt oameni care zic, domnule, mie îmi place de Dumnezeu, îmi place Noul Testament, dar nu suport Vechiul Testament. Ceva nu e în regulă cu Vechiul Testament. Pentru că acolo Dumnezeu e dur, e mult sânge, multe săbii și așa mai departe. În special cei care combat creștinismul în apologeții știu foarte bine că cei care fac acuze lui Dumnezeu întotdeauna pleacă de la Dumnezeu care a omorât copii, care a omorât neamuri, care... Da, știm. Da, ei și nu numai ei, sunt și creștini sinceri și oameni care găsesc o pricină de poticnire în treaba asta și nu reușesc să treacă peste. Bun, acum, de ce am spus lucrul acesta? Pentru că aș vrea să demontăm un mit. Dumnezeul Vechiului Testament este 100% Dumnezeul Noului Testament. Și dreptatea și harul se găsesc în aceleași proporții în Vechiul Testament și în aceleași proporții în Noul Testament. Reamintesc ce spuneam la început. Ele nu pot să scadă. Deci nu este vorba crește unul, scade celălalt, să ajungă la un echilibru, ca în principiul vaselor comunicante, ci la Dumnezeu întotdeauna ele sunt pline, sunt la maxim. Și ce este important să înțelegem este că, într-adevăr, în Vechiul Testament se vede mai mult dreptatea lui Dumnezeu și mai puțin harul, și în Noul Testament se vede mai mult harul și poate, deși dreptatea se vede și ea suficient de mult, dar nu înseamnă că ele există mai mult sau mai puțin. Doar că le percepem, se văd așa. De ce? Din motive pedagogice. Deci, la fel cum un părinte, în anumite etape ale vieții, vrea să-l învețe pe un copil ceva și în alte etape altceva, dar părintele este același, la fel de drept și la fel de bun, la fel Dumnezeu în Vechiul Testament a vrut să ne învețe mai clar acest principiu al dreptății și faptul că avem nevoie de o salvare. Și acum, sigur, în Noul Testament se vede mai bine acest lucru, dar ele le găsim întotdeauna și vreau să dau doar câteva exemple de har în Vechiul Testament, pentru că să vedem că harul nu apare doar în Noul Testament. Și este foarte interesant că acest cuvânt care poate fi tradus cu har, cuvântul hen, cum spuneam, de unde vine și hesed, apare în Geneza chiar, în 6:8. Și aminteai tu de potop, de distrugerea rasei umane în urma păcatului lor. Și atât ce spune aici, dar Noe a căpătat milă înaintea Domnului. Este tradus cu milă în traducerea Cornilescu, dar sensul este de har. Și motivul pentru care Noe a primit har nu este acela că era perfect, apropo. Deci Noe nu era perfect. Dacă ne amintim, după ce a ieșit din corabie, a făcut și el un pic de vin și așa mai departe, a băut mai mult decât era cazul. Deci Noe nu era o persoană perfectă, dar textul spune că a primit har din partea lui Dumnezeu și a fost salvat. Deci faptul că Noe și familia lui au fost salvați a fost datorită harului lui Dumnezeu. Da? Apoi, când Dumnezeu îi promite lui David că îi va construi o dinastie și va veni un urmaș după el care va sta întotdeauna pe scaunul de domnie, chiar spune textul acolo în 2 Samuel capitolul 7 că urmașul acesta, care în primă fază se referă la Solomon, nu va fi perfect și chiar va fi bătut conuia, că uneori nu face ce trebuie, deci apare ideea de dreptate, că spune va fi bătut conuia, dar apoi spune în 2 Samuel 7:15, dar harul meu nu se va depărta de la el, cum l-am depărtat de la Saul, pe care l-am îndepărtat dinaintea ta. Deci Dumnezeu promite că deși Solomon va fi disciplinat și apare dreptatea, spune harul meu nu se va depărta de la el, ci Dumnezeu va continua să păstreze această dinastie din care urma evident să vină Hristos, adevăratul urmaș al lui David. Psalmul 45, versetul 2 spune, cu referire la împărat, dar cu bătaie spre adevăratul împărat mesianic, tot Hristos. Tu ești cel mai frumos dintre oameni. Harul este turnat pe buzele tale. De aceea te-a binecuvântat Dumnezeu pe vecie. Deci, cumva împăratul este un fel de recipient, de destinatar al harului lui Dumnezeu care se coboară pe buzele lui și noi știm că adevăratul, să zic, rezervor de har, dacă pot folosi această imagine, este Hristos, nu? Pentru că harul a fost turnat peste el și pe buzele lui, pentru că el a rostit cuvinte de har din partea lui Dumnezeu. Și spune că în prologul Evangheliei după Ioan, că Hristos a făcut trup, cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi plin de har și de adevăr. Deci asta este legătura. Apoi,
Psalmul 84, versetul 11. De ce le amintesc? Ca să vedem cât de mult se vorbește despre har în Vechiul Testament. Exact, pentru că e un mit foarte prezent în care spunem, nu prea se vede har în Vechiul Testament. Apoi, căci Domnul Dumnezeu, zice, este un soare și un scut. Domnul dă îndurare și slavă și nu lipsește de niciun bine pe cei ce duc o viață fără prihană. Aici termenul îndurare este același termen care se poate traduce cu har și poate cel mai cunoscut psalm, sau printre cei mai cunoscuți psalmi din Biblie, psalmul 23, versetul 6 spune, da, fericirea și îndurarea, dar îndurarea, iarăși termenul este, da, fericirea și harul, mă vor însoți, spune psalmistul, când? În toate zilele vieții mele. Deci, psalmistul constată că viața lui se află în fiecare zi sub harul lui Dumnezeu, în Vechiul Testament. Deci, în Vechiul Testament, Dumnezeu îl însoțește întotdeauna și este foarte interesant lucrul acesta, să ne gândim cum vedem harul peste tot și toate lucrurile care apar, dacă stăm să ne gândim inclusiv pedepsele prin care au trecut israeliții, încercarea lor în pustie, distrugerea popoarelor păgâne care aveau practici abominabile, toate acestea, deși sunt rezultate ale dreptății lui Dumnezeu, pe partea cealaltă, dacă te uiți, sunt dovezi ale harului Dumnezeu care încerca să ocrotească poporul său în primul rând și apoi lumea aceasta de idolatrie, de jertfe ale copiilor, de practici îngrozitoare, imoralitate ieșită din comun și toate lucrurile acestea. Deci, în momentul în care iei bisturiul și scoți mizeria, puroiul de pe mâna cuiva, poate că este un bisturiu al dreptății, dar rezultatul este al harului. Și iată al vindecării. Și iată cum, de fapt, ceea ce se vede pe parte ca fiind dreptate, pe partea cealaltă se vede că este har. De asta spun că în Vechiul Testament, harul și dreptatea lui Dumnezeu sunt ca două fațete ale unei monede, ele sunt îngemânate și întotdeauna le găsim împreună. Și aș mai da un ultim exemplu și închei chestiunea asta, Estera 2 cu 17, unde de fapt apare același cuvânt, hen și hesed, și în Septuaginta, traducerea în limba greacă a Vechiului Testament, este tradus cu charis. Charis, care în Noul Testament înseamnă har. Spune că împăratul a iubit pe Estera mai mult decât pe celelalte femei și a căpătat trecere și iubire înaintea lui, dar în original este hen și hesed. Deci, această trecere, de fapt, spune că a căpătat har înaintea și, cum am spus, în Septuaginta este tradus cu haris și ideea aici este că, de fapt, Dumnezeu și-a arătat harul prin împărat, astfel încât Estera și, până la urmă, dacă ne gândim la tot poporul care a fost salvat de mânia lui Haman, poporul evreu, care iarăși a beneficiat de harul lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, dacă ai un ochi format și ești un pic atent, o să observi pe fiecare pagină a Vechiului și a Noului Testament harul lui Dumnezeu. Și pe fiecare pagină a Vechiului și a Noului Testament, dreptatea lui Dumnezeu. Ele sunt mereu, mereu acolo. Hai să facem o mică incursiune și în Noul Testament, pentru că vreau să vedem, domne, dreptatea lui Dumnezeu, unde se regăsește? Pentru că har este peste tot. Da, în primul rând, cum spuneam, în Noul Testament nu dispare dreptatea. E adevărat că harul apare peste tot. Dar așa cum Domnul Iisus Hristos în Luca la capitolul 4, când ia din sulul cărții Isaia și citează din capitolul 61 din Isaia, unde profetul vorbește despre lucrarea mesianică pe care unsul lui Dumnezeu o va face și cum el va da vedere orbilor, îi va hrăni pe cei flămânzi și așa mai departe, și apoi spune că și Duhul Domnului este peste mine, căci m-a uns să vestesc un an de îndurare al Domnului și o zi de răzbunare. Ei, Mântuitorul, când citește acest pasaj în sinagogă, se oprește la un an de îndurare și nu pomenește ziua răzbunării, pentru că ea încă nu a venit. De aceea, în Noul Testament, noi trăim în această perioadă a unui an de îndurare, care ține de la prima venire până la a doua venire a lui Hristos, dar anul de îndurare se sfârșește cu o zi de răzbunare, adică sensul este acela de dreptate, Dumnezeu va face dreptate. Acum, sunt foarte multe locuri unde vedem că Dumnezeu este interesat de dreptate și, dacă vrei, în Noul Testament se vede foarte bine dreptatea aceasta la nivel social.
Deci este foarte important să reținem acest aspect. Pentru că Dumnezeu, să zic așa, la nivel vertical, la nivel de suveranitate divină, își rezervă dreptul de a administra judecata la sfârșitul istoriei. Deci el are o răbdare acum. Dar el promite că va face dreptate absolută la sfârșitul istoriei. Până atunci se așteaptă ca noi să acționăm cu dreptate unii cu alții. De aceea, dacă te uiți, Domnul Iisus Hristos este foarte interesat să învețe pe oameni să se poarte cu dreptate față de cei nevoiași. Și când îi mustră pe farisei, în special îi mustră din cauza asta, vreau să amintesc Luca, un text din Luca de la capitolul 11, versetul 42, spune: dar vai de voi, fariseilor, pentru că, atenție, și aici lucruri de genul acesta, voi dați zecială din izmă, din rută și din toate zarzavaturile și dați uitării dreptatea și dragostea de Dumnezeu. Pe acestea trebuia să le faceți și pe celelalte să nu le lăsați nefăcute. Deci, Hristos îi mustră pentru faptul că ei nu se purtau cu dreptate față de semeni și de orfani și de văduve, de păcătoși, și ei cumva aveau o religie în exterior, dar nu se vedea această dreptate pe care Domnul dorea să ca ei să o manifeste. Apoi, Ioan 7:24, nu judecați după înfățișare, ci judecați după dreptate. Din nou, în relațiile interumane, Dumnezeu vrea să aplicăm acest principiu al dreptății care, cum spuneam la început, vine din El, din Dumnezeu, din natura Lui. Dar trimite și spre viitor, și reamintesc textul din Fapte 17:31, când Pavel se află la Atena și spune: pentru că Iisus a rânduit o zi când va judeca lumea după dreptate. Da? Prin omul pe care l-a rânduit pentru aceasta, adică Iisus va fi judecătorul, și despre care a dat tuturor o dovadă netăgăduită prin faptul că l-a înviat din morți. Și apoi, dacă mergem cea mai cunoscută carte care ridică așa problema asta și clocotește efectiv ca apa care fierbe așa într-o oală foarte, foarte puternic, este cartea Apocalipsa, unde ai acest fenomen al prigonirii creștinilor, ai martirii în capitolul 6 care se află sub altarul lui Dumnezeu și strigă spre Dumnezeu și spune: până când, Doamne, până când zăbovești să răzbuni sângele nostru și să faci dreptate? Și Domnul spune: încă puțină vreme, până se vor împlini numărul celorlalți frați care au să moară la fel ca voi. Și dacă citești cartea Apocalipsa, o să vezi că două lucruri se întâmplă. Domnul va răsplăti pe cei credincioși și va administra dreptatea Lui. Și avem spre finalul cărții acea scenă în care Dumnezeu lui se aduc niște cărți și se deschide o carte a vieții și alte cărți, cărțile faptelor, spune cei al căror nume n-a fost găsit scris în cartea vieții, fiecare a fost judecat după faptele lui. Deci este foarte greu să citești Noul Testament și să nu vezi dreptatea lui Dumnezeu peste tot. Dumnezeu este drept, Dumnezeu judecă păcatul, Dumnezeu ne cere să fim drepți în relație cu semenii noștri și mai ales, cum spuneam, înțelegând că la Dumnezeu dreptatea înseamnă și neprihănire, că orice chemare a noastră de a fi neprihăniți înseamnă chemare la dreptate. Iar un concept paulin foarte important în Romani, în Galateni, în Filipeni, deci este acest concept al dreptății pe care Dumnezeu vrea să o dea. Și o să vorbesc un pic mai târziu despre asta, dar Noul Testament ne îndeamnă să fim setoși după dreptate, ferice de cei flămânzi și însetați după dreptate. Da? Deci iată la ce ne cheamă, să fim însetați după dreptate, nu să fugim de dreptate. De aceea spun că Noul Testament găsim foarte frumos atât dreptatea cât și harul, la fel cum în Vechiul Testament le găsim pe amândouă. Slavă Domnului! Mai ales că acest atribut al lui Dumnezeu, după cum spuneai, ni se cere să-l avem și noi în viețile noastre. Dumnezeu nu se ne ceară niciodată să fim omniprezenți sau, știu eu, da, atoștiuitori, dar omniștienți, ci să fim drepți. Da, și nu numai că ne cere să fim drepți, dar ne cere să fim perfect drepți. Aici este marea provocare, pentru că spune: voi fiți dar desăvârșiți, cum și Tatăl vostru cel ceresc este desăvârșit. Și mai spune Scriptura că nimic întinat nu va intra în împărăția cerului. Deci, iată provocarea, și sigur că apare întrebarea acum, dar iată provocarea. Deci Dumnezeu nu numai că spune: Costel, tu trebuie să fii drept, sau Cătălin, tu trebuie să fii drept. Spune: tu trebuie să fii la fel de drept cum este Fiul meu. Deci dacă vrei să ai vreo șansă să intri în cer, nu trebuie să fii cât de cât drept, trebuie să fii perfect. Asta cere Dumnezeu.
Haide totuși să vedem și cum se întrepătrund cele două concepte de dreptate și har, în ce contexte, atât în Vechiul Testament cât și în Noul Testament, pentru că până la urmă impresia mea este că ele lucrează împreună. Așa cum ai spus și la început, că nu se pot disocia, clar, ele coexistă, dar mai mult lucrează împreună. Fac parte dintr-un scenariu, să spunem așa, perfect al lui Dumnezeu. Da, ele lucrează împreună. Uneori, cum spuneam, se vede mai mult dreptate, alteori se vede mai mult harul, dar ele întotdeauna sunt la fel de prezente, chiar dacă una se vede mai mult sau alta, în diverse ipostaze. Dar sunt multe locuri și o să mă rezum doar la câte unul din Vechiul Testament și unul din Noul Testament, unde le vedem cumva că se îngemânează, sunt împreună acolo, cum spune cuvântul lui Dumnezeu că se sărută. Asta este foarte, foarte interesant, că dreptatea și pacea se sărută, adică sunt împreună. Și vreau să dau de exemplu textul acesta din Vechiul Testament, un episod descris în 1 Cronici 21 de la 10 la 14, când David face numărătoarea poporului, păcătuiește. Și sigur că păcatul atrage după sine pedeapsa, nu? Conform dreptății lui Dumnezeu. Și Dumnezeu îl trimite pe văzătorul Gad să-i spună că urmează pedeapsa potrivit dreptății lui Dumnezeu. Și atât în acea scenă, să vezi ce frumos se vede atât dreptatea cât și harul lui Dumnezeu. Zice, du-te și spune lui David. Așa vorbește Domnul, spun înainte trei urgii, alege una din ele și te voi lovi cu ea. Gad s-a dus la David și a zis, așa vorbește Domnul, primește. Sau trei ani de foamete, sau trei luni în timpul cărora să fii nimicit de potrivnicii tăi și atins de sabia vrăjmașilor tăi, sau trei zile în timpul cărora sabia Domnului și ciuma să fie în țară și îngerul Domnului să ducă nimicirea în tot ținutul lui Israel. Deci iată clar exprimarea dreptății. Deci Dumnezeu trebuie să facă dreptate, da, îți dau ocazia să alegi asta sau asta, dar dreptate tot trebuie să se facă, da? Și atât răspunsul lui David. David zice, vezi acum ce trebuie să răspund celui ce mă trimite, zice Gad. David a răspuns lui Gad, sunt într-o mare strâmtorare. Da, trebuia să aleagă. Și spune, să cad în mâinile Domnului, căci îndurările, și ce termen crezi că este aici? Harul este aceeași idee. Căci îndurările lui sunt nemărginite. Dar să nu cad în mâinile oamenilor. Deci el înțelege că dacă ar fi să cazi în mâinile oamenilor, o să dai nu dai nici de dreptate, nici de har, ci dai doar de nedreptate, că de obicei omul te lovește mai mult decât e cazul, nu te lovește drept, te lovește mai mult, dar har niciodată, știi? Dar zice, dacă o să cad în mâinile Domnului, e mai bine acolo, căci îndurările lui sunt nemărginite. Nemărginite sunt îndurările lui. Și atât cum în aceeași scenă, Dumnezeu zice, David, nu pot să mă prefac că n-ai păcătuit. Trebuie să administrez dreptatea și el zice, Doamne, ok, pentru că știu că la tine, tot la tine este și îndurarea și faci tu cumva să iasă bine până la urmă. Și așa știe Domnul să facă. De asta spun, el când își administrează dreptatea și harul, el găsește modalități de a le face să se sărute una pe alta, de a le ține împreună. Haideți să uităm și în Noul Testament. Cu siguranță găsim și acolo cel puțin un exemplu de întrepătundere, de coexistență și de lucru împreună a celor două componente. În Noul Testament nu am cum să dau alt exemplu mai bun sau să mă gândesc la altceva decât exemplul suprem. Deci Noul Testament este prin excelență locul unde vedem strălucind la maxim atât dreptatea cât și harul lui Dumnezeu și asta se vede la cruce. Practic la cruce Hristos a reconciliat, să zic așa, a reușit să rezolve dilema despre care vorbeam la început. Deci cum face Dumnezeu să fie 100% drept și 100% plin de har în același timp? Și iată cum face, prin Hristos. Avem multe pasaje, dar pot aminti unul din 1 Petru, capitolul 3, versetul 18, unde spune Hristos, de asemenea a suferit odată pentru păcate, deci aici se vede dreptatea lui Dumnezeu pentru că a suferit, El cel neprihănit, da? pentru cei nelegiuiți ca să ne aducă la Dumnezeu. Deci El suferă dreptatea lui Dumnezeu pentru cei nelegiuiți ca să ne aducă la Dumnezeu. Evident, aici se vede harul lui Dumnezeu pentru că dreptatea lui Dumnezeu este satisfăcută. Deci în Domnul Iisus Hristos se vede cel mai bine și de fapt și în Vechiul Testament
tot pe baza jertfei Domnului, cum citim în Romani capitolul 3, că Dumnezeu nu le ținea în seamă păcatele de odinioară. Practic, de la Geneza până la Apocalipsa, în toată istoria umanității, Dumnezeu a putut să fie și drept 100% și milos și plin de har 100% în baza acelui eveniment unic de la Calvar, când Domnul Iisus Hristos a luat asupra Lui toată mânia. Imaginează scena asta, Cătălin. Practic, Hristos pe cruce a suferit și a plătit pentru păcatele tuturor oamenilor care au existat sau vor exista vreodată. Gândește cât plătim noi uneori pentru un simplu păcat. Nu vorbesc doar de veșnicie, dar și în viața asta simți că cât de dureros este un păcat, cât dezastru produce. Dar ia-ți toate păcatele tale și gândește-te și la implicația veșnică, nu doar pe pământ, și ia păcatele tuturor. Deci, practic, Hristos pe cruce a trăit miliarde de iaduri. Iadul tău și iadul meu și iadul tuturor le-a luat asupra Lui. De aceea strigătul acela sfârșitor, Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit, înseamnă exact, nu putem explica noi, pentru că lucrurile deja ne depășesc capacitatea noastră de înțelegere, dar are de-a face cu această restrângere a lui Dumnezeu față de iadurile pe care Hristos le-a luat asupra Lui la Calvar, iadurile noastre ale tuturor. Și pe de altă parte, exact în același moment, în timp ce El înghițea în ființa Lui toate iadurile noastre, lăsa ca din trupul Lui, din ființa Lui, să curgă râuri de har, râuri de har și de iertare peste toți cei care vor crede. Și Biblia promite că Dumnezeu aruncă păcatele noastre în marea uitării. Deci, de ce folosește? Noi acum mai avem sonare, instrumente, se mai duc unii caută Titanicul sau nu știu ce, să-l găsească pe fundul oceanelor. Dar asta era o imagine în vremea de atunci, că ei n-aveau instrumentele pe care le avem noi acum și odată ce pierdeai ceva în mare, pierdut era pentru totdeauna. Și asta e ideea. Că Dumnezeu, gândește-te ce înseamnă ca Dumnezeu să nu-și mai aducă aminte niciodată de păcatele tale. Cazierul curat. Cazierul curat. Practic, prin exercitarea dreptății lui Dumnezeu pe cruce, s-a dat drumul la harul acesta, da. Pentru toate popoarele, la vremea respectivă, nu numai pentru poporul lui Israel, pentru că era deschiderea aceasta pentru mântuire la tot ce înseamnă ființă umană. Da. Singura condiție este să crezi, pentru că aici poate ar trebui să facem o mică diferență între harul comun și harul salvator. Există un bine, un har comun, poate o milă mai degrabă, pe care Dumnezeu o arată față de toți oamenii și pot aminti aici Matei 5:45, unde spune că cel face să răsară soarele său peste cei răi și peste cei buni și dă ploaie peste cei drepți și peste cei nedrepți. Deci, în grija lui Dumnezeu pentru creație, hrana pe care o avem, pâinea cea de toate zilele, este harul comun al lui Dumnezeu. Un alt mod în care se vede harul comun ține de existența autorităților care ține în frâu păcatul și nu stă să ne dea în cap oricine când dorește el. Avem legi, avem forțe de ordine care mențin lucrurile acestea și de aceea spune Roman 13:1, oricine să fie supus stăpânirilor celor mai înalte, căci nu este stăpânire care să nu vină de la Dumnezeu. Deci ele trebuie privite în sens pozitiv, sigur că sunt și dictaturi și așa mai departe, dar aceste stăpâniri fac parte tot din harul comun al lui Dumnezeu. Și chiar conștiința noastră, unii spun că este tot prin harul comun, în sensul că putem distinge între bine și rău și în felul acesta nu ne distrugem. Vocea lui Dumnezeu. Vocea lui Dumnezeu. Deci astea sunt pentru toți, dar există și un har salvator pe care Dumnezeu îl are pentru cei ce cred. Deci ca să beneficiezi de harul salvării, trebuie să crezi în Hristos. Altfel nu se poate. Și Pavel dă exemplu chiar din viața lui și spune în 1 Corinteni 15:10, prin harul lui Dumnezeu sunt ce sunt și harul lui față de mine n-a fost zadarnic. Ba încă am lucrat mai mult decât toți, totuși nu eu, ci harul lui Dumnezeu care este în mine. Iar pasajul foarte cunoscut din Tit, capitolul 2, de la versetul 11, spune căci harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii a fost arătat și ne învață să rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie. Iarăși, cumpătare, dreptate și evlavie. Deci ne cheamă Domnul la dreptate. De aceea, există un izvor de har care curge din Hristos. Cine l-are pe Fiul, are viața. Cine nu l-are pe Fiul, nu are viața. De aceea,
Tot ce ni se cere nouă să facem este să ne încredem în ceea ce a făcut Hristos la cruce, în faptul că El a plătit pentru păcatele noastre și atunci vom beneficia de acest har al salvării. Tot ce vine de la Dumnezeu este în avantajul ființei umane și în avantajul întregii creații a lui Dumnezeu. Deci, pentru că Dumnezeu este bun, niciodată ce face El nu este în dezavantajul nostru. De aceea, dreptatea lui Dumnezeu este în avantajul nostru, 100%. La fel ca harul lui Dumnezeu. Întrebarea este cum? Că nouă ne vine să fugim de dreptate și dacă se poate să beneficiem de har, de ce? Pentru că dreptatea poartă cu sine pedeapsa. Dar ar trebui să nu vedem pedeapsa doar în sensul acesta retributiv, adică cumva te-am prins și te-am executat, te-am lovit. Ci pedeapsa are de-a face cu reabilitarea condițiilor perfecte de trai. Deci Dumnezeu, când își administrează dreptatea în umanitate, în universul acesta, El nu face ca un polițist care găsește o plăcere sadică în a-i chinui pe, nu știu, pe oameni și în a-i pedepsi, ci El o face tocmai pentru a îndepărta tot răul, tot cancerul care există în universul acesta. Și în ceruri, dacă va fi ceva, va fi dreptate. Deci cine vrea să ajungă în cer o să dea de dreptatea lui Dumnezeu non-stop. Pentru eternitate. Deci dacă acum nu ne place dreptatea lui Dumnezeu, în ceruri n-ar trebui să mai mergem, că doar de dreptate vom da. Și citesc de aici, din Romani 14 cu 17, unde spune căci împărăția lui Dumnezeu nu este mâncare și băutură, cum își imaginează unii numai că o să stea la mese și, deși s-ar putea să mâncăm, eu cred treaba asta, ci spune neprihănire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Neprihănire e dreptate. Așa chiar apare dikaiosune în greacă. Deci împărăția lui Dumnezeu este dreptate și El face un cer nou și un pământ nou în care va locui dreptatea și neprihănirea. Deci vrei în cer? Dai de dreptate, 100%. De ce de dreptate? Pentru că dreptatea lui Dumnezeu din ceruri și cea pe care o mai arată El acum pe pământ și ne deranjează uneori pe noi, este garantul unei vieți trăite în perfecțiune, în deplină fericire, fără răutate, fără invidie, fără ură, fără crimă, fără furt, fără infidelitate, fără nimic din toate astea. Deci dreptatea lui Dumnezeu ne asigură că cerul este un loc perfect. De aceea noi trebuie să iubim dreptatea lui Dumnezeu la fel cum trebuie să iubim harul lui Dumnezeu. Niciodată dreptatea lui Dumnezeu nu este în defavoarea omului, ci dreptatea, chiar și atunci când ne doare, vrea să ne vindece, vrea să îndepărteze de la noi orice tip de vrăjmaș care ne-ar afecta viața. Deci Dumnezeu vrea să ne păstreze viața și atunci dreptatea Lui vine și spune vreau să-L alung pe Satana, vreau să alung moartea, vreau să alung păcatul din jurul acestui om pe care îl iubesc. Și uneori poate ne pedepsește, dar totul este pentru că Dumnezeu vrea să ne ducă în ceruri, într-un loc unde va fi doar fericire și asta în baza dreptății sale. Acum, ca noi să intrăm acolo și noi trebuie să fim drepți 100%. Și nimeni nu s-ar fi calificat să intre vreodată în ceruri, pentru că nimeni nu poate fi drept 100% în afară de Hristos. De aceea Roman 3 cu 21 și 22 spune, dar acum s-a arătat o dreptate pe care o dă Dumnezeu, nu numai o cere. Aici este diferența, că mulți zic Dumnezeu cere, păi dar de unde să dau eu dreptate, că eu slab și așa? Dar Dumnezeu nu numai cere, El și dă. Și nu dă numai har, dă și dreptate, pe care o dă Dumnezeu fără lege. Despre ea mărturisesc legea și prorocii, și anume dreptatea dată de Dumnezeu care vine prin credința în Iisus Hristos pentru toți și peste toți cei ce cred în El. Nu este nicio deosebire. Deci, dacă crezi în Hristos, Dumnezeu îți dă o dreptate 100% perfectă, cum este a lui Hristos. Deci tu acum, Cătălin, și cu mine, și toți cei care ne privesc, care ne-am pus credința în Hristos, suntem considerați de Dumnezeu 100% drepți. Și în felul acesta putem să intrăm în ceruri, nu pe baza noastră, ci cum spune Pavel în Filipeni, capitolul 3, să fiu găsit având nu o dreptate a mea pe care mi-o dă legea, ci acea dreptate care se capătă prin credința în Iisus Hristos. Deci atât că se poate rezolva această chestiune, din nou, pentru că Dumnezeu în harul Lui ne dă dreptatea Lui. Iată cum ele nu se contrazic și nu sunt în conflict, ci prin harul lui Dumnezeu ne face parte Dumnezeu de dreptatea sa atunci când noi ne punem credința în Hristos. Deci până la urmă dreptatea nu este ceva care depinde de efortul meu și la care mă zbat, mă silesc de-a lungul vieții și apoi, nu știu, ajung la un nivel și dacă mai e ceva lipsă, mai completează Dumnezeu. Tu ce spui prin versetul acesta
practic îmi confirm că totul vine de la Dumnezeu cap-coadă, har și dreptate. Absolut, și nu o zic eu, o zice Biblia. Deci Dumnezeu ne declară drepți, ne consideră neprihăniți 100%, fără pată, fără pic de păcat. Suntem imaculați, cu un cazier curat, pentru că dreptatea asta ne oferă prin credința în Hristos, pentru că Hristos a plătit în locul nostru, nu ne oferă pe gratis. Așa ne oferă. Sigur că pe noi ne cheamă, ca pe măsură ce trăim, să aplicăm în viața noastră la nivel practic ceea ce Dumnezeu la nivel juridic ne-a oferit deja. Dar noi deja la nivel juridic, deci în tribunalul ceresc, s-a dat cu ciocanul și suntem considerați, când ne-am pus credința în Hristos, drepți. Suntem considerați drepți. Și acum trebuie să trăim ca niște oameni drepți, iar trăirea asta sigur că este progresivă. Nu reușim perfect, vom fi ca El doar când vom ajunge în cer, spune Ioan. Atunci vom fi și la nivel foarte practic la fel de drepți cum am fost declarați la nivel juridic. Dar la nivel juridic, prin credință, suntem declarați drepți. De aceea vreau să fac acest apel și să îndemn pe toți cei care ne urmăresc să își pună toată credința lor în Domnul Iisus Hristos. Adică să spună: Doamne, înțeleg că Tu ești drept, că Tu nu poți să ignori păcatul, dar Hristos a plătit deja pentru el. Și dacă a plătit deja pentru el, de ce să mai plătesc și eu? De ce? Ai milă și de mine. Uite, mă încred și eu în ce a făcut el. Asta cere Dumnezeu. Să ne bazăm, să ne încredem, să spunem: Doamne, cred din toată inima că Iisus a plătit pentru păcatele mele. Îți mulțumesc că ai avut milă și de mine. Și vreau și eu să primesc această dreptate pe care nu o merit. Dar dreptatea asta mi-o dai tot prin harul tău. Dă-mi și mie dreptatea aceasta. Și oricine crede că Iisus este Fiul lui Dumnezeu și Salvatorul său și se încrede în actul jertfei sale de la Calvar, este mântuit. Și ajunge să se bucure de dreptate, nu să fugă de ea. Pentru că dreptatea, cum am spus, ne asigură acel mediu perfect spre care ne îndreptăm din ceruri. Și cum să nu iubești ceva ce îți asigură un mediu perfect? Costel, îți mulțumesc foarte mult. Și eu mulțumesc. A fost o încântare și de data aceasta. Ca de obicei, ne-ai bucurat aici în studioul nostru pentru aportul tău pe care l-ai adus și de data aceasta. A fost o încântare. Vreau să spun că de-a lungul acestei emisiuni am simțit puterea lui Dumnezeu și, deși am discutat de niște chestii, am zis eu de o sensibilitate, de o afinitate care necesită cunoștințe și mai mult dreptate în a judeca cuvântul lui Dumnezeu, că până la urmă și noi trebuie să citim cuvântul lui Dumnezeu. Sigur. În mod corect, just, fără să fim părtinitor, da? Să luăm doar ce ne place. Exact. Și să încercăm să-L găsim pe Dumnezeu vinovat pentru păcatele noastre. Îți mulțumesc foarte mult că cu ajutorul tău și noi și telespectatorii noștri din seara aceasta au mai găsit un răspuns la o dilemă, aceea a legăturii între dreptatea lui Dumnezeu și har. Dumnezeu să te binecuvânteze. Mulțumesc mult și mulțumesc pentru cuvintele de apreciere și Domnul să vă dea har în continuare în slujirea pe care o faceți. Slavă Domnului! Stimați prieteni, vă mulțumim foarte mult pentru prezența dumneavoastră în fața micilor ecrane. Noi de aici, din studioul Producens, vă mulțumim foarte mult și de data aceasta. Până data viitoare, vă spunem la revedere!